Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea întru credincioșia Ta, auzi-mă tu dreptatea Ta, să nu intre la judecată cu robul Tău, că nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta. Vrăjmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare. Făcut-o m-am să locuiesc în întuneric a morții și de înviacuri, mâhnite Duhul în mine și inima mea încremenită în lăuntru meu. Adus-mi-am aminte de zilele cele de demult, cugetată la toate lucrurile Tale, la faptele mâinilor Tale m-am gândit. Tins-am către Tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însetoșat. De grabă auzi-mă, Doamne, ca slăbi Duhul meu, nu-ți întoarce fața Ta de la mine ca să nu mă asemăn celor ce se pogoară mormânt. Fă să aud dimineața mila Ta că la Tine mi-e nădejdea, arată-mi calea pe care voi merge că la Tine a ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrăjmașii mei că la Tine alerg, Doamne, învață-mă să fac voia Ta că Tu ești Dumnezeul meu. Duhul Tău cel bun să mă poțuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dăruiește în viață, într-o dreptate Ta scoate din necaz sufletul meu, fă bunătate, desărpește pe vrăjmașii mei și pierde pe tot ce necăjește sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Dumnezeu este Domnul și S-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și S-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și S-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Către născătoarea de Dumnezeu, acum cu nevoință, să alergăm noi păcătoși și smeriți, și să cădem cu pocăință strigând dintr-o adâncul sufletului, Stăpână milostivește-te spre noi și ne ajută, stârguiește că pierim de mulțimea păcatelor, nu întoarce de robită în deșert, că numai pe Tine te avem ajutătoare. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nici odinioară nu vom tăcea noi nevrednici, a vesti puterile Tale, născătoare de Dumnezeu, că de nu ai fi stătut rugându-Te pentru noi, cine ne-ar fi izbăvit dintr-o atâtea nevoi, sau cine ne-ar fi păzit până acum slobos? Nu ne vom depărta de la Tine, Stăpână, că Tu izbăvești pe robii Tăi pururea din toate nevoile. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, șterge fără de legea mea. Mai vrătos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește. Că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unea am greșit și rău înaintea Ta am făcut, ca să te îndreptezi într-o cuvintele Tale și să biruiești când vei judeca Tu. Că iată într-o fără de lege m-am zămeslit și în păcate m-a născut Maica mea. Că iată adevărul ai iubit, cele nearătate și cele ascunse în înțelepciunii Tale mi-a arătat mie. Stropi mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzul meu vei da bucurie și veselie, bucurase văroasele cele smerite. Întoarce fața Ta de către păcatele mele și toate fără de legele mele ștergele. Inima curată zidește într-o mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește într-o cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu lua de la mine. Dă-mi bucuria mântuirii Tale și cu Duh Stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce.
Izbăvește-mă de vărsare de sânge, Dumnezeule, de Dumnezeu mântuirii mele, bucurați-vă în limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta, că de-ai fi voi jertfă ți-aș fi dat, arde de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgesi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea Ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului, atunci vei binevoi jertfa dreptății prin osul și ardele de tot, atunci vor pune pe altarul Tău viței. Apa trecându-o ca pe uscașii din răutatea egiptenilor scăpând, israelitanul l-a strigat, izbăvitorului și Dumnezeului nostru să-i cântăm. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, de multe ispite fiind cuprins, alerg către tine, căutând mântuire. O Maică a Cuvântului și Fecioară, Sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Asuprelile chinurilor mă tulbură și de multe scârbe se umple sufletul meu. Așează-ne, Fecioară, cu liniștea Fiului și Dumnezeului Tău, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe tine ceea ce ai născut, pe Mântuitorul și Dumnezeu. Te rog, Fecioară, izbăvește-mă din nevoi, că la tine scăpând acum, întind sufletul și gândul meu, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fiind bolnav cu trupul și cu sufletul, cercetării celei dumnezeiești și purtării Tale de grijă, împrednicește-mă Tu, Maica lui Dumnezeu, aceea ce ești bună și născătoarea celui bun. Doamne, cela ce ai făcut, cele de deasupra crucului ceresc, și ai zidit biserica Ta, Tu pe mine mă întărește într-o dragostea Ta, că Tu ești marginea doririlor și credincioșilor întărire. Unule, iubitorule de oameni, la Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, folositoare și acoperă-mă vieții mele, te pun. Pe tine, Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, Tu mă îndreptează la adăpostirea Ta, ceea ce ești pricina bunătăților și credincioșilor întărire, una întru tot lăudată. Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Rogu-mă, Fecioară, risipește tulburarea sufletului meu și viforul scârbelor mele, că Tu, mireasă dumnezeiască, pe Hristos începătorul liniștei ai născut, ceea ce ești de Dumnezeu fericită. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ceea ce ai născut pe Făcătorul de bine, care este pricina bunătăților, bogăția facerii de bine, izdorăște-o tuturor, că toate le poți ca ceea ce ai născut, pe Hristos cel puternic, într-o tărie, una prea curată. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cu neputințe cumplite și cu chinurile bolilor, fiind cuprins, Fecioară, Tu ne ajută că pe Tine Te știu. Cu mare de tămăduire, buținată și necheltuită,
ceea ce ești cu totul fără de prihană. Mântuiește din nevoi pe robii tăi născătoare de Dumnezeu, că toți după Dumnezeu la tine scăpăm. Ca și către un zid nestricat și folositor, caută cu milostivire cu totul laudată născătoare de Dumnezeu, la necazul cel cumplit al trupului meu. Și vindecă durerea sufletului meu. Rugăm-ne, ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru arhiepiscopul nostru Bartolomeu și pentru toți frații noștri cei întru Hristos. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Ne rugăm pentru bine credincioși și creștini de pretutindeni. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru părintele nostru stareț eromonahul Ștefan, împreună cu toți părinții și frații sfântlucașului acestuia. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, slujitori, închinători, binefăcători, și pentru toți părinții și frații care se osenesc în Sfântul Munte al Atonului. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Ca milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ți-e slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce e jucătoare caldă și zid nebinuit, izvor de milă și lumii scăpare, cu dea din sus strigăm către tine, născătoare de Dumnezeu stăpână, vino de grab și ne izbăvește pe noi din nevoi, ceea ce e singura grabnică ajutătoare. Auzit am, Doamne, taina rânduielii tale, înțeles am lucrurile tale și am preaslăvit dumnezeirea ta. Sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, tulburarea patimilor mele și viforul greșalelor mele alinează-l, ceea ce ai născut pe Domnul îndreptătorul, dumnezeiască mireasă. Sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, chemă de adâncul milostivirii tale, dă-mi mie ceea ce ai născut pe cel milostiv și pe mântuitorul tuturor celor ce te laudă pe tine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, îndulcindu-ne prea curată cu darurile tale, ție cântare de mulțumire cântăm, știindu-te pe tine, Maica lui Dumnezeu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
nădejde și întărire și zi de mântuire nemişcat, câștigându-te pe tine ceea ce ești întru tot lăudată, de tot necazul neizbăvit. Luminează-ne pe noi, Doamne, cu poruncile tale și cu brațul tău cel înalt, pacea ta dă-ne o nouă, iubitorule de oameni, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Umple prea curată de veselie viața mea, dăruindu-mi bucuria ta cea nestricată, ceea ce ai născut pricina veseliei. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, izbăvește-ne pe noi din nevoi, născătoare de Dumnezeu curată, ceea ce ai născut, izbăvirea cea veșnică și pacea care covârșește toată mintea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Risipește-ne gura greșalelor mele, dumnezeiască mireasă, cu strălucirea luminii tale, ceea ce ai născut, lumina cea dumnezeiască și veșnică, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Tămăduiește curată neputința sufletului meu, învrednicindu-mă cercetării tale și sănătate cu rugăciunile tale dăruiește. Rugăciunea mea voi vărsa către Domnul și lui voi spune necazurile mele. Mă s-a umplut sufletul meu de răutăți și viața mea de ea s-a apropiat. Ci ca Iona mă rog, Dumnezeule, din stricăciune scoate-mă. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Cum am mântuit de moarte și de putrejune firea mea care era ținută de moarte și de putrejune, însuși pe sine dându-se spre moarte, Fecioară, roagă-te Fiului și Dumnezeului tău să mă izbăvească de răutățile vrăjmașului. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Pe tine te știu folositoare și păzitoare prea tare vieții mele, Fecioară, care risipești tulburarea năpastelor și izgonești asuprelile dracilor, ci mă rog totdeauna, izbăvește-mă din stricăciunea chinurilor mele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe tine, Fecioară, te-am dobândit ca o zi de scăpare și sufletelor mântuire desăvârșită și desfătare într-o scârbe și de lumina ta pururea ne bucurăm. O stăpână, și acum ne izbăvește din nevoi și din chinuri, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Acum zac în patul durerilor și nu este tămăduire trupului meu, ci mă rog ție cele bune care ai născut pe Dumnezeu și Mântuitorul lumii și Tămăduitorul bolilor, ridică-mă din stricăciunea durerilor. Mântuiește din nevoi pe robii tăi născătoare de Dumnezeu, că tot după Dumnezeu la tine scăpăm. Ca și către un zid nestricat și folositor.
cazul cel cumplit al trupului meu și vindecă durerea sufletului meu. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, slujitori, închinători, binefăcători, și pentru toți părinții și frații care se ostenesc în Sfântul Munte al Atonului. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești păzitoare creștinilor nebinuită și rugătoare neîncetată către Făcătorul, nu trece glasurile cele de rugăciune ale păcătoșilor, ci se buiește ca o bună spre ajutorul nostru, care cu credință strigăm către tine. Grăbește spre rugăciune și se buiește spre împlinire. Apără pururea născătoare de Dumnezeu pe cei ce te cinstesc pe tine. Omeni-vă numele Tău întru tot neamul și neamul. Ascultă, fiică, și vezi și pleacă urechea ta și uite poporul tău și casa părintelui tău. Omeni-vă numele Tău întru tot neamul și neamul. Omeni-vă numele Tău întru tot neamul și neamul. Și pentru ca să ne vrnicim noi, ascultați Sfânta Evanghelie, pe Domnul Dumnezeul nostru să-L rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Și Duhului Tău! Din Sfânta Evanghelie, cea de la Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte! În zilele acelea, sculându-se Maria, s-a dus în grabă la munte într-un oraș al lui Iuda și a intrat în casa lui Zaharia și s-a închinat Elisabetei. Iar când a auzit Elisabeta închinarea Mariei, a săltat pruncul în pântecele ei. Și Elisabeta s-a umplut de Duhul Sfânt și a strigat cu glas mare și i-a zis: Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău. Și de unde cinstea aceasta pentru mine, ca să vină la mine Maica Domnului meu? Căci iată cum a ajuns glasul închinării tale în urechile mele. A săltat pruncul de bucurie în pântecele meu.
ci fericit este aceea care a crezut că vor fi împlinite întocmai cele spuse ei de la Domnul. Atunci a zis Maria, mărește sufletul al meu pe Domnul și se bucură Duhul meu de Dumnezeu Mântuitorul meu, pentru că a căutat spre smerenia roabei sale. Iată de acum mă vor ferici toate neamurile, pentru că mi-a făcut mâierire cel puternic și sfânt este numele Lui. Și a rămas Maria împreună cu Elisabeta ca la trei luni. Apoi s-a întors la casa sa. Slavă ție, Doamne, slavă ție, slavă mulțimea îndurărilor tale, curățește toate fără de legile noastre. Nu ne credința pe noi, folosințe omenești, prea sfântă stăpână, ci primește rugăciunea robilor tăi, că scârbele ne-ai cuprins. Să răbdăm săgetăturile dracilor, acoperă-mă lunea măgonisinică, e unde să scăpăm noi păcătoși, pururea fiind biruiți. Mângâiere nu avem afară de tine, stăpâna lumii, nădejdea și folositoarea credincioșilor, nu trece rugăciunile noastre, ci le fă de folos. Nimeni din cei ce aleargă la tine nu iese rușinat, născătoare de Dumnezeu Fecioară, ci cerând dar bun, primește dăruirea către cererea cea de folos. Refacerea celor scârbiți, izbăvirea celor neputincioși, fiind născătoare de Dumnezeu Fecioară, mântuiește cetatea și poporul, pacea celor din războaie, liniștea celor înviforați, singura folositoare a mântuiește Dumnezeule poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Cercetează lumea ta cu milă și cu îndurări, înalță fruntea drămăritorilor creștini și trimite peste noi milele tale cele bogate. Pentru rugăciunile preacurate, stăpâne noastre, născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioare Maria,
cu puterea cinstită și de viață făcătoare cruci, cu folosințele cinstitelor cerești puteri celor fără de trup, pentru rugăciunile cinstitului maritului proroc, înainte mergătorului și botezătorului Ioan, cu ale sfinților slăviților întru toate lăudaților apostoli, cu ale celor între sfinți părinților noștri și mari dascăle a lumii și erar, Vasile cel Mare, Grigore, Cuvântătorul de Dumnezeu și Ioan, Gură de Aur, Atanasie, Chiril și Ioan cel Milostiv, Patriarhii Alexandriei, Nifon, Patriarhul Constantinopolului, Nicolae al Mirilor Lichiei, Spiridon al Trimitundei, Calinic de la Cernica, Ere și Sava, Nectare al Pentapolei și Dionisia al Eghinei, și ale tuturor sfinților, sfințiților ierari, cu ale sfinților marilor mucenici, Gheorghe, purtătorul de birință, Dimitrie, zborătorul de mir, Teodor, Tiron, Teodor, Stratilat, Artemie, Mina și Ioan cel Nou, ale sfinților, sfințiților mucenici, Aralambie, Lefterie și Antimie, Virianu, ale sfinților mucenici, Serghe și Vah, Ioan, Valahu și Oplea, ale sfinților mucenici brâncoveni și ale tuturor sfinților bunilor biritori mucenici, ale sfintei mucenițe Filoteia, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, Grigorie de Capolitul, Nicodim cel Sfințit, Dimitrie cel Nou, Visarion și Sofronie, Paisie și Ioan de la Neamț, Daniel Sihastru și ale tuturor preacuvioșilor părinți, ale preacuvioaselor mași Parascheva și Teodora, ale drept credinciosului voievod Ștefan cel Mare și Sfânt, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, Atanasie, Pavel, Gerasim, Simon, Maxim, Acachie, Evdochim, Siluan și Paisie și ale tuturor preacuvioșilor părinți, care s-au nevoit și au strălucit în Sfântul Munte al Atonului, ale sfinților și dreptilor Dumnezeu și părinții Ioachim și Ana, și pentru ale tuturor sfinților, rugăm-te mult milostive, Doamne, auzi-ne pe noi păcătoși, care ne rugăm ție și ne miluiește pe noi. Doamne, miluiește, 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 Doamne, miluiește. Cu mila și cu îndurările și cu iubirea de oameni ale unui născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat împreună cu preasfântul și bunul și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tinerice ce amești din Iudeia în Babilon alecând, cu credința trăimi bătaia cu torul lui au călcat-o cântând. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri, Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Când ai vrut să tocmești mântuirea noastră, Mântuitorule, Te-ai sălășluit în pântecele fecioare, pe care o ai arătat folositoare lumii. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri, Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Maică prea curată, roagă-te Domnul milei pe care l-ai născut, să izbăvească de păcate și de întinăciune sufletească, pe cei ce strigă cu credință. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri,
slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, comoară de mântuire și izvor de curăție, tul de tărie și ușă de pocăință, pe ceea ce te-a născut pe tine, o ai arătat celor ce strigă. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. De neputințele trupe și de păcatele sufletești, pe cei ce vin cu dragoste către acoperământul tău cel dumnezeiesc, împrednicește-i să fie tămăduiți, născătoare de Dumnezeu, care ai născut nouă pe Mântuitorul Hristos. Prea Sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, nu trece cu vedere pe cei ce au trebuință de ajutor de la tine, Fecioară, care cântă și te preanalță-n veci. Prea Sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, tămăduiește-ne putința sufletului meu și durerile chinurilor mele, Fecioară, ca să te slăvesc prea curată-n veci. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, bogăție de tămăduiri vezi, Fecioară, celor ce te laudă cu credință și prea înalță nașterea ta cea negrăită, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Tu izgonești asuprirea ispitelor și năvălirea patimilor, Fecioară. Pentru aceea te lăudăm într-o toți vecii. Să lăudăm bine, să cuvântăm și să închinăm Domnului, cântându-i și prea înălțându-l într-o toți vecii. Pe Împăratul Ceresc, pe care cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărturisim pe tine, Fecioară curată, noi ce izbăviți prin tine, slăvindu-te cu cetele cele fără de trup. Prea Sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, să nu te întorci, Fecioară, de la izvorul lacrimilor mele, care ai născut pe Hristos, cel ce aștepți toată lacrima de pe fața tuturor. Prea Sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, umple de bucurie inima mea, Fecioară, ceea ce ai primit plinirea bucuriei și ai pierdut grija păcatului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu strălucirea luminii tale luminează, Fecioară, negura neștiinței și o izgonește de la cei ce cu credință te mărturisesc pe tine, născătoare de Dumnezeu, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pe mine care zac de boală în locul cel de răutate, tămăduiește-mă, Fecioară, și mă întoarce dintr-o nesănătate în sănătate. O prea luminate, nori Maica lui Dumnezeu, pe cei ce se luptă cu noi surpăi, cu dreapta ta cea stăpânitoare și atotputernică,
celor ce sunt în scârbele, ajută pe cei asupriți, îi mântuiește și dezleagă de păcate pe cei ce se roagă ție, că toate le poți, că te le voiești. Cuvine se cu adevărat să te fericim, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât cherubimii și mai slăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Pentru toți te rogi ceea ce ești bună, care scapă cu credință sub acoperământul tău cel puternic, că noi păcătoși nu avem către Dumnezeu în nevoi și în necazuri altă izbăvire, fiind pururea încărcați cu multe păcate, Maica Dumnezeului celui de sus, pentru aceea cădem înaintea ta, să ne izbăvești pe noi robii tăi dintr-o toate nevoile. Pomeni voi numele tău pentru tot neamul și neamul, bucuria tuturor celor stârniți, celor asupriți folositoare și flămânzilor de hrană dătătoare, străinilor mângâiere, celor învăluița de postire, cercetare celor bolnavi, acoperământ neputincioșilor și sprijinire, Maica Dumnezeului celui de sus, ție ne rugăm, grăbește, ne mântuiește pe robii tăi. Ascultă, fiică, și vezi și pleacă urechea ta și uită poporul tău și casa părintelui tău. Bucură-te, Fecioară prea curată, bucură-te, cinstitul centru al Împăratului Hristos, bucură-te, ceea ce ai crescut, strugurele cel de taină, bucură-te, ușa cerului și rugul cel de azi, bucură-te, lumină toată lumea, bucură-te, bucuria tuturor, bucură-te, mântuirea credincioșilor, bucură-te, apărătoarea și scăparea tuturor creștinilor să până. Slavă Tatălui și Oh.
veșnic de aur. Bucură-te, prea curată, ceea ce ești slava creștinilor. Bucură-te, Marie, Maica lui Hristos Dumnezeu. Bucură-te, Rai, bucură-te, masa cea dumnezeiască, bucură-te, biserică, bucură-te, năstrapă de aur. Bucură-te, bucuria ceea ce este mai înaltă decât cerurile și mai curată decât strălucirile soarelui, care ne-a izbăvit pe noi din blestem, pe stăpâna lumii cu cântări să o cinstim. Pentru păcatele mele cele multe, mi se îmbolnăvește trupul, slăbește și sufletul meu. La tine scap ceea ce ești plină de daruri, nădejdea celor fără de nădejde tu îmi ajută. Stăpâna și Maica Izbăvitorului, primește rugăciunea nevrednicilor robilor tăi, ca să fii folositoare către cel ce s-a născut din tine, o stăpână a lumii, fii mijlocitoare. Cântăm cu o sârdie acum cântare de bucurie, ție cele întru tot lăudată, născătoare de Dumnezeu, cu mergătorul înainte și cu toți sfinții, roagă născătoare de Dumnezeu, ca să ne mântuiască pe noi. Toate oștile îngerești, mergătorul înainte al Domnului, cei 12 apostoli și toți sfinții, născătoarea de Dumnezeu, faceți rugăciuni ca să ne mântuim. Mută să fie gura păgânilor, care nu se închină cinstite icoanei tale, cele zugrăvite de Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, ceea ce se cheamă povățuitoare. Milostivă fi mie smeritului, că afară de tine altă scăpare nu știm. Eu cel ce sunt plin de tot felul de păcate, miluiește-mă, nădejdea creștinilor. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pre noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău.
Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că ne pricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem ție, ca unui stăpân noi păcătoși și robii tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucruri mâinilor Tale și numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ușa milostivirii deschide-o nouă, născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim ceea ce nădăjduim întru Tine, ci să ne izbăvim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeu, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm ca să se păzească sunt locașul acesta, sunt muntele acesta, țara aceasta, țara noastră și toate orașele și satele, de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de nevălirea altor neamuri asupra noastră și de războiul cel dintre noi, pentru ca milostiv blând și lăsni iertător să ne fie nouă bunul și viitorul de oameni Dumnezeul nostru, să îndepărteze, să împărăște toată mânia care se pornește asupra noastră și să ne izbăvească pe noi de mustrarea Lui cea dreaptă care este asupra noastră și să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe, și milostive, Stăpâne, milostivi nouă față de păcatele noastre, și ne miluiește pe noi, că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești, și ce slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă Ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Părinte, binecuvintează. Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii Sale, ale Sfinților, slăviților, întru tot lăudaților apostoli, ale Sfinților, bunilor, biruitori, mucenici, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorii părinților noștri,
ale Sfântului Mare Mucenic Dimitrie, Izvorătorul de Mir, ale Sfinților Drepți Dumnezei și Părinți Joachim și Ana și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Fiul lui și Sfânt.
Sfântă, te rugăm ferbinte să ne asculți de-a pururi marea rugăminte. Nu lăsa, măicuță, să perim pe cale, căci noi suntem fiii lacrimilor tale. Când plângeai sub cruce, maică îndurerată, te-am primit de mamă, noi și lumea toată. Nu lăsa, măicuță, să perim pe cale, căci noi suntem fiii lacrimilor tale. Călători pe marea veșnic tulburată, noi ne-am pus în tine și nădejdea toată. Nu lăsa, măicuță, să perim pe cale, căci noi suntem fiii lacrimilor tale. Călători pe marea veșnic tulburată, noi ne-am pus în tine și nădejdea toată. Nu lăsa, măicuță, să perim pe cale, căci noi suntem fiii lacrimilor tale. Tu ești steaua mării și ajut să treacă cei care se roagă, nimeni nu se neacă. Nu lăsa, măicuță, să perim pe cale, căci noi suntem fiii lacrimilor tale.